Toate dimensiunile măsurate pe corpul nostru le vom trece într-un tabel, și anume circumferința taliei, circumferința șoldurilor, lungimea șoldurilor, lungimea produsului și adaosul de lejeritate. Și începem să liniem un tabel, facem ordine în jur ca să putem să rezolvăm mai ușor problema de proiectare, să nu fim împiedicați de diferite mărunțișuri sau instrumente de măsură în jurul nostru. Încercăm să trasăm linii cât mai paralele. După o îndelungată muncă, liniile paralele le puteți fixa și din ochi. Și anume, voi trasa câteva linii orizontale și apoi voi împărți coala în 3 părți inegale. Deci, prima linie verticală o trasez cam la 1 cm față de margine, a doua linie verticală cam la 2-3 cm față de marginea dreaptă. Și dau un titlu acestui tabel numărul 1 și scriu număr etapă, NR etapă, formule și dimensiuni, formule și dimensiuni, luate pe corp, luate pe corp. Și anume, voi începe să înscriu în tabel cele 5 date din planșa precedentă. Și anume, etapa 1, circumferința taliei, C mare, T mare, egal cu 82 cm. 2. Circumferința șoldurilor, egal cu 110 cm. 3. Lungimea produsului, L mare pr, egal cu 50 cm. 4. Lungimea șoldurilor, L mare și mic, egal cu 21 cm. Adaosul de lejeritate, numărul 5, deci adaosul de lejeritate, AD, egal cu 1 cm. Și acum trebuie să vă explic ceva foarte important. Vom folosi întotdeauna în proiectarea tiparelor cuvântul reducere la scară. Ca să înțelegeți această noțiune mai bine, trebuie să vă explic faptul că reducerea la scară înseamnă a micșora de atâtea ori o dimensiune, astfel încât să pot să o desenez pe o coală de hârtie. Exemplu sunt hărțile geografice, globul pământesc în miniatură, da? Și anume, țările, orașele, regiunile, dacă dorim să le studiem în laboratoarele de geografie, observăm că le putem vizualiza pe o hartă de perete sau o hartă de carte. Ne dăm seama de formatul lor, de aspectul lor, pentru că ele au fost micșorate de 10 și sute de ori ca ele să încapă pe o coală de hârtie sau pe o hartă. Așa și noi. Tiparul îl vom desena pe această mică coală de hârtie la scară, adică micșorat de 5 ori, pentru că s-a observat că cifra 5 este cea mai bună pentru desenarea tiparelor pe coala mică de hârtie. Toate datele din coloana 2 vor fi în mărime mare, reală, adevărată a corpului nostru, se măsoară și se desenează pe coală A0 foarte mare de hârtie, tiparul real,
al fustei, iar pe coloana a treia vom desena toate datele acestea din coloana a 2, le vom împărți la 5 și vom obține date micșorate. Voi nota cu o bulinuță verde, da? Toate rezultatele din coloana 2, iar bulinuța aceasta verde, care reprezintă rezultatele din coloana 2, toate le vom împărți la 5. Deci, tot ce va fi scris cu roșu, voi desena pe coala a 4. Tot ce este scris cu verde, voi desena pe coala a 0, coală foarte mare. De aceea, voi lua acum calculatorul și voi împărți toate aceste numere la 5 ca să pot să obțin o micșorare a dimensiunilor pentru desenarea tiparului. Deci, deschidem calculatorul și împărțim prima dimensiune, circumferința taliei, este 82 împărțit la 5 egal cu 16,4 cm. Să vă învățați să treceți în coada numerelor unitatea de măsură în care lucrăm. Circumferința șoldurilor C mare, S mare, 110 împărțit la 5 egal cu 22 cm. Lungimea produsului LPR egal cu 50 împărțit la 5 egal cu 10 cm. Lungimea șoldurilor L mare și mic 21 împărțit la 5 egal cu 4,2 cm. Adaosul de lejeritate 1 împărțit la 5 egal cu 0,2 cm. Și acum vă voi scrie formule de calcul care dumneavoastră nu trebuie să le învățați pe de rost, deoarece eu le-am preluat din cărțile de specialitate și introducem în cadrul formulelor datele noastre personale. Eu am să introduc datele de aici, dumneavoastră datele luate pe corpul dumneavoastră. În general, dimensiunile acestea nu se iau pe multă îmbrăcăminte. Corpul trebuie să fie cât mai dezbrăcat în lenjerie intimă. Numărul 6, etapa 6, avem așa, semicircumferința taliei, care o notez C mare, T mic. Este diferită, da, de C mare, T mare și o să observăm că, fiind semicircumferință, o împărțim la 2 și anume C mare, T mic egal cu C mare, T mare împărțit la 2 egal cu 82 împărțit la 2 egal cu 41 cm. 41 cm împărțit la 5 egal cu 8,2 cm. Etapa 7. C mare și mic, semicircumferința șoldurilor. Vedeți că am pus și mic, da? Când este vorba de semicircumferință. Este egal cu circumferința șoldurilor împărțită la 2 egal cu 110 împărțit la 2 egal cu 55 cm. De ce utilizăm aceste semicircumferințe? V-am spus anterior căci nu folosim întreaga circumferință a șoldurilor, întreaga circumferință a taliei, deoarece fusta este simetrică, deci folosim datele pe jumătate, din cauza simetriei corpului și a produsului pe care îl îmbrăcăm. Deci 55 împărțit la 5 egal cu 11 cm.
Doresc să înțelegeți pentru că este mai simplu să facem tiparul pe jumătate decât tiparul întreg, care este o muncă complet inutilă. Etapa 8. Etapa numărul 8 chiar privește plasarea primelor puncte de construcție, și anume T mare, S mare, egal cu lungimea șoldurilor, egal cu lungimea șoldurilor este 21 cm, reduși la scară avem 4,2 cm. 9. Etapa numărul 9, T mare, L mare, egal cu lungimea produsului, egal cu 50 cm, și anume 50 împărțit la 5 egal cu 10 cm. Și acum începem efectiv proiectarea fustei. Dăm tabelul la o parte și scriem despre punctele care le-am găsit aici în formule. Notăm cu litera T începutul tiparului de fustă. T. Luați un punct T pe coala de hârtie A4, nu prea sus și nu prea la stânga, cam la 3 cm de partea stângă, luăm un punct și îl notăm cu T. T, care înseamnă talie. Trasăm o linie verticală prin punctul T și o linie orizontală. Să fiți atenți ca cele două linii să fie perpendiculare. Știm că acest unghi este de 90 de grade. Da? Bun. Următoarea formulă. TL, lungimea produsului de 10 cm este egal, da? Luăm din punctul T mare 10 cm și notăm cu L, ducem o orizontală prin punctul L, lungimea de terminație a fustei. TS, lungimea șoldurilor, este de 21 cm. Reduși la scară, eu trebuie să desenez pe coloana portocalie, egal cu 4,2 cm. Deci TS egal cu 4,2 cm. TS 4,2 și notez cu S. Duc prin punctul S o linie orizontală, paralelă cu linia taliei sau perpendiculară pe verticală. Și ce constat aici? Luând planșa anterioară, observ, aceasta este linia taliei, linia șoldurilor și linia terminației. T vine de la talie, S de la șolduri, L de la terminație. Deci scriu aici linia taliei, linia șoldurilor și linia de terminație.